De v-ați legat cu cerul prin legământul veșnic și v-ați pus nădejdea în cel ce-i purul sfânt. De temelia voastră ai zidită în sfânta stâncă, noi forța să vă învingă în cer și pe pământ. Când cei răi amenință, nici când să nu vă temeți, fiți neclintiți și credeți în marele păstor. Cine de voi se atinge vreun rău ca să vă facă, se atinge fără să știe lumina ochilor. Acestea nu-s cuvinte rostite la întâmplare, ci e promisiunea ce Domnul a rostit. Nu va zdrobi furtuna, oricât ar fi de mare, pe acel ce sus pe stâncă nădejdea și-a zidit. Ce mare har în lume să ai nădejdea sfântă, să nu te apuce frica când ești amenințat, când știi că în orice clipă e Dumnezeu cu tine și în jurul tău veghează oștirii neîncetat. Voi fi împărăției, nu vă întristați, ci credeți că Dumnezeul nostru, cerescul împărat, El ne va da răspunsul la vremea potrivită și El ne dăruiește cât noi n-am meritat. El ne va da răspunsul la vremea potrivită și El ne dăruiește cât noi n-am meritat. Amin.